Fibra. Revendicărilor sunt cam aceleași, doar că sunt mai aplicate legate de măsurile de protest, de motivul lor, lipsa de reacție a guvernului. Vă mulțumim pentru solicitudinea cu care ne-ați primit și ne-ați ascultat și să vă rugăm ca și în continuare să ne sprijiniți prin trimiterea acestui material. Sunt multe probleme, cele generale le cunoașteți, la ele s-au mai adăugat și alte chestiuni legate de faptul că mai multe sporuri salariale sunt calculate automat. Domnul președinte cu cei doi vicepreședinți au fost prezenți la ședința Comisiei de Dialog Social. Noi am luat la cunoștință de atunci despre revendicările noastre. Am transmis de atunci Ministerul de Resort care se ocupă de dialogul social. Ba mai mult, a fost prezent domnul subsecretar de stat de la Ministerul Muncii care se ocupă direct de dialogul social. Am transmis în acea zi, în 16 martie, acele revendicări. Am spicuit deja acum și am văzut că în mare parte sunt cam aceleași. E adevărat, sunt mici modificări. Și trebuie să vă mărturisesc că și soția mea e tot în învățământ. Și pentru ea. Da. Așa mi se pare că nu tot timpul suntem luați în seamă. În primul rând, din punct de vedere al salariilor. Salariile noastre sunt aceleași din 2018. Acum când s-au indexat salariile la 1 ianuarie și când toată lumea spunea că în învățământ sau indexat salariile cu 10%, noi n-am primit nimic. Deci secretarul șef și contabilul șef n-au primit nimic.